Bine ai venit în comunitatea noastră, blândețe și strălucire, spațiul tău de relaxare și reconectare cu tine însăți. Astăzi ai oferit multe tuturor și cu siguranță sufletul tău, ființa ta, caută câteva momente pentru tine însăți, pentru ca să te simți din nou relaxată, completă, în deplină armonie, bine cu tine. Te invit să facem împreună un exercițiu blând de relaxare ce te va readuce într-o stare armonioasă de echilibru și pace lăuntrică. Alege un loc liniștit, confortabil, în care să nu fii deranjată în următoarele 15 minute și să fii cu totul prezentă în a primi acest dar al relaxării, al regăsirii interioare. Întinde-te pe spate, cu fața în sus, cu brațele ușor depărtate de trup și picioarele relaxate, ușor depărtate între ele. Închide ochii și simte cum trupul tău atinge solul pe întreaga lui suprafață, sol ce îți oferă sprijin și siguranță. Ești în siguranță, ești bine. Acum, adu-ți conștiința spre interior și observă respirația fără să o modifici, doar fii prezentă. Aerul intră și iese prin nări, inspiri, expiri, inspiri, expiri. Simți cum, cu fiecare inspirație, primești energii revitalizante, energii cu vibrații înalte, pline de lumină, iar la fiecare expirație eliberezi tensiunile, energiile perturbatoare, stresul. Inspiri, expiri. Ești din ce în ce mai liniștită, relaxată, interiorizată. Vei relaxa gradat fiecare parte a trupului, fiind atentă să simți cum acea zonă se dilată, se încălzește ușor. Relaxezi piciorul stâng, de jos în sus, ca și când l atinge cu un fulg fin, delicat, de la vârful degetelor de la picior și până în zona bazinului. E o atingere imaginară, rafinată, plăcută, relaxantă. Simți cum piciorul stâng s-a relaxat. Poate au apărut ușoare vibrații, s-a încălzit ușor. E bine. Acum, relaxezi de jos în sus piciorul drept.
cu atingerea delicată a unui fulg. Simți cum piciorul drept este relaxat, s-a încălzit ușor, o stare de bine și liniște îți inundă ființa. Picioarele sunt profund relaxate. Acum relaxezi brațul stâng, de la vârful degetelor și până la umăr. Simți vibrații ușoare, se dilată. Acum relaxezi brațul drept, de la vârful degetelor și până la umăr. Îl atingi ușor cu fulgul imaginar, simți cum se încălzește, se dilată. Ambele picioare și ambele brațe sunt profund relaxate. Îți este bine. Acum, relaxezi zona bazinului, mușchii fesieri, centura pelviană, tot mai profund. Simți cum se dilată, apare o senzație plăcută de căldură, de eliberare. Acum, zona abdominală se relaxează tot mai profund și mai profund, cuprinzând organele interne. E bine, e liniște și pace. Atinge acum cu iubire, imaginar, spatele de jos în sus și relaxează-l. Relaxează pieptul, cutia toracică în profunzime, o stare de bine și liniște îți inundă întreaga ființă. E atât de bine să fii relaxată. Umerii tăi se relaxează acum. Se eliberează. Simți vibrații, o căldură plăcută. Acum relaxezi gâtul, ceafa, întreaga zona a capului, bărbia, limba, buzele, obrajii, ploapele, globii oculari,
fruntea, pielea capului. Apare o senzație de ușurare, de dilatare, te cuprinde un sentiment profund de liniște. Observă cum energia curge liberă prin întreaga ființă. Ești ușoară, profund relaxată. Apare sentimentul dilatării în nemărginire. Te simți bine. Respira acum împreună cu Universul, simțind ritmul său, zi și noapte, flux și reflux, expansiune și odihnă. Ești parte din acest ritm natural, simți plenar armonia revenind în interiorul tău. Fiecare inspirație aduce vitalitate, calm, pace, liniște, armonie, încredere în sine, iubire, fericire. Iar cu fiecare expirație simți eliberare. Inspiri, expiri. Acum revii ușor, lent. Conștientizează respirația. Conștientizează că ești întinsă la sol. Când simți că ești pregătită, mișcă ușor degetele de la mâini și de la picioare. Întinde-te cât ai nevoie și deschide ochii cu blândețe. Mai rămâi întinsă câteva momente și observă cum te simți, cum energia circulă armonios, simți relaxare, stabilitate, echilibru, pace și liniște.